Salutare la toată lumea! Astăzi o să dăm așa niște costiți frumoase la cuptor și nu numai. Acum vă arăt. Cuptorul nostru este universal, așa că o să dăm, în loc să dăm la grătar, o să dăm la cuptor niște steak-uri. Am dat-o în spate. Aslanta cu o să o așez aici. Și costițele noastre. Cum să văd, s-au gătit. Asta este o metodă care am arătat-o, am mai folosit-o. Pur și simplu, dacă dorim să dăm, putem folosi cuptorul în loc de grătar, pur și simplu facem focul, pe o bucățică de set punem steak-ul sau și aveți aripioarele, le dăm la cuptor și asta e gata. Se primește suculentă, nu le arde și cu miros de fum. Și este foarte gustos. Eu am mai făcut așa. Așa că vă mulțumesc pentru atenție, nu uitați să puneți un like și cred că și dumneavoastră vedeți, a primit foarte super.